Gata! Nu, hai, zi! Zi ce vrei să zici cu becul aprins. Hai. Nu stinge becul. Nu stinge becul. De ce o filmezi acum? Nu. Alina? Îi fac o poză lungă. Scoate... Înregistrezi? Nu. Ai vrut să te înregistrezi. Scoate țâța! Desperate Housewives. Miha, eu vreau bluza pe tine, ce dracu. Mai stai aici descurăcat. Alina? Da, dacă nu mă filmezi în... Am to see more, send money. Send money. Send money. We are fucking She's on poor. sale on eBay. We are poor. We need money. She needs money. You can have it. Look at her face. You can have her for dinner. For 5 euro. 5 euro. 5 euro. 5 minutes, 5 euro. 5 Ești un minutes. idiot, Cosmi. Romanian beaches are the cleanest in all Romania. Because they don't fuck. Second cleanest girl in Romania. Și ăsta iar o să-l punem acolo și o să râdem și o să ne pișăm pe noi și Nu. voi să-mi faceți poză și She's toate my alea, nu? sister. She's my sister. Ooh, I like this She beach. like this. How much? Hello. Filmează-i pe How el. nice. 5 minutes. High five. This one 10 euro, 10 minutes. That 5 euro, 5 minutes. This one much more. Dar nu mai mișca camera. Oricum o să-ți placă. Și o să te uiți la o parte, la tot filmul pentru o parte. Care parte? Nu știu, asta. Mai este Berlina. Desperate Housewives. Nu mai este bere. Desperate Housewives, vezi că-ți pică. Nu mai este bere. Țigara. Îți pică scrumul. Da, la tine în casă. Da, la mine încă. Lăsăm. Auzi? Ta-da! Cu asta o să șantazez cu asta. Filmulețul? Da. Când o să aibă bărbat? Nu, când o să dă la maică sa. Ce face ea unde merge la futur? Da, așa și se îmbracă în halat după aia și ce bine a fost. Da, nu-i femnoasă, nu se vadă care blugi pe ea. Nu, dar să văd câinii. Tăiesc câinii. Dragoste. Ce proști Câinii sunt, amărezi.